Salutare toată lumea, eu sunt Cacao și astăzi o să facem un nou episod din seria noastră de survival games pe serverul Gamester. Am văzut că celălalt episod v-a plăcut, am strâns 7 like-uri, e bine oricum. Am luat noi ceva, plecăm repede. Că dă-le bă cu pumnul bă. Uite, ăsta are și cască de fer. Mamă, ăsta are armură. Bă, de ce nu mi-am pus armura? Fugi, bă. Lasă-mă. Hai că a plecat. Trebuie să găsim chest-uri și noi. Uite, unul. Mor. E bună și casca asta. Măcar o sabie avem. Găsim chest-uri. La episodul ăsta, hai că nu vă cer mult, din nou încă 5 like-uri. Să strângem 5 like-uri. Mamă, aproape a fost fier. Mai trebuie pantaloni, buți și cască. Am mai murit unul, cred. Ceva pe aici? Nu. Ba da, uite unul aici. Nimic. Trebuie mâncare. Uite ceva. Diamante. Pot să fac sabie de diamant, dar n-am bețe. Nu am bețe. Tocmai am făcut o promovare la un server. Bă, duceți-vă bă pe serverul, ajutați-mă și voi pe mine ca să iau și eu grad de YouTuber pe serverul acela, că după puteți să nu mai intrați. Mamă, pleac de aici. E bunul. Dai cu perlu. Mâncam perle. Ăsta încă mai vine, bă. Uite un chest. Rălăcintă. Hai mă. Nu știu că ăla e nebun. Nu pot să bani nici mâine. Încă un chest. Bă, deci nu găsesc nici bețe. Deci, hai, frate, un meci durează o grămadă. Trebuie să aștept o grămadă să se posteze. Nimic. Niciun chest la vedere. Nici nu mă mai uit. Parcă ne ascundem și noi aici. Așa. Mergem pe aici, prin pădurea asta găsim noi un chest, nu găsim, sunt sigur. Dar pe aici parcă am mai fost. Am mai fost. Uite unul. Buți, perfect, ce-mi trebuia mie. Și arc, am și arc. Aproape full fier. Afară de cască. Câte să deci am 5, mi-ajunge. Adică nu mi-ajunge. Am fost până la baie. Am făcut cască de fier, am găsit, vine unul.
Dă-i până moare. Unde-i? Unde-i? Dă-i, mă! Bă, ești nebun. Cam atât vă jucat acest episod. Nu uitați să vă abonați, să apăsați butonul de like, să facem peste 5 like-uri. Eu am fost Cacao, la revedere!